Cum fac rost de UC fără bani din buzunar? Varianta care merge real. Nu e magie, nu e cheat, nu e ban risk. E o aplicație legit pe care o folosesc eu de o vreme și mi-a scos deja câteva skin-uri plus UC gratis. Se numește Atapol. Caută-o în Play Store/App Store, instalează-o. Te loghezi în 30 de secunde cu Google sau Facebook, fără bătaie de cap. Pas important, intri la profil, apeși pe cod de invitație și introduci CXKIC. Cu codul ăsta primești automat plus 5% sondaje pe zi, deci mai multe șanse să strângi rapid. Du-te la secțiunea de câștiguri, completează sondajele disponibile. Variază de la cont la cont, dar primești constant altele noi la câteva ore. Unele plătesc mai bine. Ai răbdare cu ele. Când ajungi la 3 euro, retragi direct în portofelul tău preferat. PayPal, Revolut, Visa/Mastercard. 3 euro după cumperi UC. Repetă procesul și strângi constant pentru update-uri/skin-uri noi. Codul CXKIC. Pune-l ca să-ți crești bonusul zilnic.